După ce a scăpat de pușcărie, fostul profesor de religie de la Colegiul Comercial Virgil Magiaru a ajuns în arest la domiciliu. Astăzi a primit o veste și mai bună. Instanța a înlocuit măsura și l-a pus pe Laurențiu Băcoi sub control judiciar. Acesta trebuie să se prezinte la judecătorul de cameră preliminară ori de câte ori este chemat, să informeze instanța cu privire la schimbarea locuinței și să meargă la biroul supraveghere judiciară din cadrul Serviciului de Investigații Criminale al Poliției Gorj. Inculpatul trebuie să nu depășească județul Gorj fără acordul magistratului de caz, să nu se apropie de persoanele vătămate sau de rudele acestora, să nu conducă nicio categorie de autovehicule și să nu folosească arme. Procurorii pot ataca această hotărâre în termen de 48 de ore de la comunicare. Următorul termen va avea loc pe 26 martie. Laurențiu Băcoi a fost prins anul trecut în flagrant, în timp ce încasa 300 de lei ca dobândă de la o femeie pe care o împrumutase cu 1500 de lei. În prezent, 5 persoane sunt arestate la domiciliu la Gorj, în frunte cu doctorița Dana Vodislav și cei 3 medici de la spitalul din Târgu Cărbunești. Alte 46 de persoane se află sub control judiciar. Printre acestea se numără sindicalistul Cristea Fluierătoru, afaceristul Doru Șerban, zis Habitu, și fostul șef al Direcției Generale Anticorupție Gorj, Mirel Păsărelu.